ce face. Nu s-a fortunat aici în mijloc. Corect. Este pentru că Saed când iese de aici mijlocașul în spate de aici, dă bă, Costică aici. Și ne uităm la minge, adversarul lui iese aici, 5 metri sau 7 metri și el stă aici. Și normal că mijlocașii care sunt aici, dispuși aici, nu poate să-l coboare aici. Și atunci el stă degeaba aici. Să fim colectiv la Juieres aici în întâmpinare și am închis tot. Am 3 contra 3 sau 3 contra 2 contra 3. Aici trebuie el de aici. Orice fundaș de aici. Și ies aici.